cafeaua de dimineață te ajută să scapi de greață și-ți crește moralul. Bună dimineața, oameni buni! Bine, ne regăsim la o nouă emisiune prea frumoasă, cafeaua de dimineață. O cafea care a dat în foc în dimineața asta. Probabil agitată un pic. Ei, oameni buni, se întâmplă lucruri drăguțe în zona noastră și nu numai în zona noastră. Știți cu toții că avem Olimpiada Națională de Matematică. Astăzi va fi festivitatea de închidere și premiere. Nu se știe încă cine va ține festivitățile din punct de vedere al Inspectoratului Școlar Neamț. Cine va fi cel care va prezenta de la tribună, va reprezenta inspectoratul, pentru că pe surse astăzi sau cel târziu mâine va veni o numire, va veni ordinul de revocare a lui Mihai Obreja din funcția de general, probabil drept recompensă pentru organizarea foarte bună a Olimpiadei de Matematică și în locul său va trebui să vină altcineva. Bobby aruncați de cei care se ocupă cu aruncatul bobilor ar fi dat numele doamnei Luca Florentina Moise. Moise Florentina. De la PSD. Să facem o precizare că domnul Obreja este de la PNL. Între cele două personaje sunt foarte puține asemănări și foarte multe deosebiri. Asemănarea este că ambii sunt consilieri locali, unul de la PNL, altul de la PSD, doamna Luca fiind și șefa consilierilor PSD din Consiliul Local Piatra Neamț. În rest, deosebiri multe. Domnul Obreja a fost director la Rareș, a făcut și o facultate de istorie-filozofie. Doamna Luca a terminat un, cum știu eu că se chema acum, nu mai țin minte, liceu pedagogic, după care a prestat ca educatoare și încet, încet și-a completat studiile cu studii de scurtă durată, mai de lungă durată, nu mai contează, și a ajuns să fie până la urmă, la un moment dat, chiar și director al Casei Corpului Didactic, probabil cu derogare, pentru că la vremea aceea avea studii de scurtă durată. Doamna Luca Florentina Moise este, ca să fie lucrurile foarte clar puse la punct, o persoană performantă din punct de vedere politic și fără niciun fel de glumă. Deci a reușit să facă ceva în organizația municipală Piatra Neamț, unde alții au dat chix sau au cam pierdut tot ce au putut să piardă. Bine, nici ea n-a câștigat vreo alegere, pentru că a avut un candidat precum domnul Cuc, care se știe, Cucu poate să facă orice, dar nu poate să câștige alegeri. El își lasă ouăle și pleacă. Și atâta tot. Deci, doamna Florentina Moise, politic, a performat fără discuție. Dacă ar fi ca această numire să țină cont doar de criteriu politic în PSD, probabil că n-ar avea rival, deși ne-am putea gândi că la o chestiune de experiență și chiar și politic, nici doamna Laiu de la Târgu Neamț n-ar putea să se dea deoparte în fața doamnei Moise. Dar să trecem peste asta, să ajungem la chestiune. Ieri vorbeam despre acest zvon și ne întrebam dacă el poate fi adevărat. Pentru că e greu de crezut că un partid renunță la funcția de inspector școlar general, având și ministru liberal. Așa, pe căi oculte, am fost lămuriți că domnul Câțu, care nu mai e șeful PNL acum, dar era la vremea aceea, s-ar fi înțeles cu Don Ciolacu, unul să ia inspectorii general să-și numească și iar celălalt să ia ANAF-ul. Nu știm dacă este adevărat sau nu, dar
Dacă e așa, politic, ne scoatem pălăria și spunem, acceptăm un inspector general de la PSD, că oricum nu avem ce face. Până la urmă, politica este în toate. Ei bine, după ce această știre s-a confirmat din mai multe surse, cum că doamna Moise e ca și, aproape ca și numită, ne-am gândit să analizăm un pic dacă poate fi numită. Și atunci ne-am întrebat pe site cum poate ajunge general, inspector școlar general, un angajat al Consiliului Județean Neamț. Și clar că era angajat al Consiliului Județean, pentru că, potrivit declarațiilor de avere și știrilor publice, domnia sa era director adjunct la Direcția de Dezvoltare Turistică, Mediu și Guvernanță Corporatistă. Nu, nu e nevoie să dai... Nu e nevoie. O să dăm la timpul potrivit. Deci, director adjunct la Direcția de Dezvoltare Turistică, Mediu și Guvernanță Corporativă a Consiliului Județean. Întrebarea este dacă doamna Luca Florentina Moise, repet, o persoană performantă din punct de vedere politic, probabil că performantă și din punct de vedere profesional, din moment ce a ajuns până la funcția de director al Casei Corpului Didactic, poate ocupa funcția de general, fiind angajată la Consiliul Județean Neamț. Bine, că subterfugii s-au găsit întotdeauna, și-a dat demisia cu o perioadă de timp înainte. Problema este alta. Din învățământ, domnia sa, ca să plece spre o altă funcție, cum era cea de consilier parlamentar, putea să o facă bine, mersi. Consilier parlamentar pot să fii și după orele de curs sau de orele de la Casa Corpului Didactic. În momentul în care a plecat și la Consiliul Județean, unde are un program, se presupune, fix, e greu de crezut că putea să rămână și cu titularizarea de la Casa Corpului Didactic dacă nu a făcut demersurile legale pentru acest lucru. Așteptăm, și de asta am și pus întrebarea celor de la Inspectoratul Școlar și de la Casa Corpului Didactic, așteptăm să vedem dacă există vreo hârtie, dacă din punct de vedere birocratic s-au făcut toți pașii pentru ca doamna Moise să rămână titularul învățământului, angajată fiind la Consiliul Județean, chiar și pe un post contractual. Atâta tot și nimic mai mult. Acum, cum s-au derulat lucrurile? E extrem de interesant, pentru că doamna a plecat și acest lucru îl vedem din declarația de avere. O să-l rog pe Bogdan după ce reușesc să finalizez. Deci aici avem... Poți să dai mare, Bogdan? Aici avem o parte din declarația de avere a doamnei Florentina Moise și observăm că în cea din anul 2021 apare în zona aceasta, ca loc de muncă, Parlamentul României, consilier parlamentar cu un venit de 9.300 de lei, probabil că e vorba de câteva luni aici. Înainte, doamna Moise, în anul precedent, câștigase 60.000 de ca director profesor metodist la Casa Corpului Didactic și încă vreo 23.000 ca manager de proiect. În general, toți șefii de instituții de genul acesta sunt și manageri la proiectele europene. E unde se câștigă, după cum vedeți, destul de bine. A fost și membru în CEAO Troleibuzu cu 18.864 de lei câștigați, ca să nu mai vorbim și despre primăria Piatra Neamț, unde era consilier local. Ca și atopul. Deci ea a plecat spre Parlamentul României, la cabinetul unui parlamentar.
dacă documentele făcute sunt cu Parlamentul României, rămâne de văzut ce documente s-au făcut între Consiliul Județean și Casa Corpului Didactic. Pentru că dacă nu s-au făcut, apare firească întrebarea pe care o spuneam noi, dacă este compatibilă păstrarea catedrei din învățământ cu activitatea de la Consiliul Județean. Așteptăm, poate ne lămurește cineva de la inspectorat, poate ne lămurește cineva de la Casa Corpului Didactic, dacă nu, poate ministerul. Oricum, oricum, toată această chestie birocratică nu are de-a face cu capacitățile profesionale ale doamnei Luca Florentina Moise, are de-a face doar cu faptul că există o lege și trebuie să știm dacă ea a fost sau nu a fost respectată. Probabil că în zilele astea vom primi vreun răspuns de undeva. Cam asta ar fi, cum să vă spun eu, chestiunea zilei, pentru că lumea stă și se întreabă. Doamne, județul Neamț are, și avem zilele astea, niște exemple foarte clare. Profesori extrem de buni, performanți ca profesori, care nu sunt interesați în primul rând de politică. Sunt interesați de ceea ce... trebuie să facă în învățământ, se gândesc cum să performeze elevii, cum să-i trimită la olimpiade, să câștige. Avem acum, am văzut din Roma niște profesori senzaționali cu copii la olimpiada de matematică. Avem profesori senzaționali care au câștigat, elevilor au câștigat locul întâi la fizică și locul 2 și locul 3 pe țară. Sunt și alți, sunt directori performanți de școli. Toți acești oameni n-au nicio șansă să ajungă să conducă inspectoratul școlar Neamț dacă nu se înregimentează politic. Iar înregimentarea politică presupune să facă politică din postura de inspector general, adjunct, etc., etc. Ceea ce, clar, va duce la presiuni pe care trebuie să le facă asupra directorilor, care la rândul lor trebuie să facă presiuni mai departe. Ei, atâta timp cât politica va conduce Inspectoratul Școlar Neamț, nu ne putem aștepta la mari performanțe. Și aici vorbesc și de politica venită dinspre PNL și dinspre politica venită dinspre PSD, sau ceilalți care ar mai putea să pună general, că am văzut că după ce un partid mic ajunge la conducere, ajunge să împrumute toate obiceiurile celor mari. Și pe aia dă din numeri și spune ce să facem, așa-i politica. Nu, așa sunt politicienii noștri, pe care nici măcar nu-i poți numi întotdeauna politicieni, ei fiind niște băieți care ajung acolo ca să-și rezolve niște interese și să aibă putere. Puterea de a numi pe cine vor, puterea de a da afară pe cine vor, puterea ca să-i țină cineva locul de parcare liber, să aibă un șofer, portarul să-i deschidă ușa, să aibă 2-3 consilii de administrație, să mai aibă 3-4 sinecuri, un proiect de condus în care nu face nimic de obicei. Altcineva lucrează la proiect. Aici este marea hibă a învățământului. Nu că un inspectorat este condus de Obreja sau de Moise. Problema este cine numește inspectorii generali și pe ce criterii. Bun, asta e cu învățământul. Haideți să ne oprim un pic și la o chestiune pe care am sărit-o luni, am uitat de ea, între timp lucrurile au evoluat, ca să spun așa, în sensul că se a început o bătălie
cu cuțitele pe masă. Prefectul județului Neamț a anunțat că atacă în contencios hotărârea Consiliului Local Piatra Neamț, unde face parte și doamna Moise Florentina, Luca, cu privire la parcări. Și dacă a atacat această hotărâre cu privire la parcări, a urmat ieri, bineînțeles, ceea ce eu numesc lamentație politică, deci o lamentație politică. Procedura de contractare a parcărilor de reședință în municipiul Piatra Neamț este momentan blocată, cu litere mari scrie, blocată, de acțiunea în instanța instituției prefectului județului Neamț. Prin urmare, suntem nevoiți să asistăm încheierea contractelor cu cetățenii pentru utilizarea locurilor de parcare. Vom continua să primim cereri la sediul primăriei Piatra Neamț și online de la cetățenii care doresc să le depună, dar până la finalizarea acțiunii în instanță nu vom putea încheia contracte, iar acest lucru se va putea întâmpla condiționat decizia instanței. Vă mulțumim pentru înțelegere, spune primăria Piatra Neamț. Oameni buni, ce pățește primăria Piatra Neamț acum este rezultatul muncii de, cum să vă spun eu, programare a reformei în instituția numită primărie de la începutul mandatului până acum. Și să vă aduc aminte în câteva minute cum e cu parcările astea. Parcările astea erau date să ocupe o firmă, Parking S.A., care avea contract până la un anumit termen, în anul celălalt, a fost prelungit până în anul ăsta, la 28 februarie, după care lucrurile trebuiau să încheie firesc, nu mai era un contract, trebuia făcut altceva. Jmecheriile, jmenuielile, înțelegerile, pertractările, negocierile. Deci nu are importanța ale cui cu cine. Au făcut ca cu câteva zile înainte de a se termina tot contractul cu parking, în primărie să nu se știe exact care va fi calea de acum încolo. Așa că s-a lucrat la tot felul de planuri pe ultima sută de metri și s-a hotărât, le luăm noi și mergem mai departe, că nu mai avem ce face. Lucru care puteau să-și dea seama și cu 6 luni înainte și cu 8 luni înainte. N-au făcut-o. Și-au ales calea asta. După ce au ales calea asta, și-au dat seama că n-au planificat cum trebuie chestia cu personalul. Și de-abia acum aveau concursuri pentru cei care trebuiau să ocupe de parcări în cadrul primăriei. Asta ține tot de planificare. N-au avut oameni. N-au încheiat contracte. Când au început să încheie contracte, a atacat prefectura această hotărâre. Nu știm dacă are sau nu are argumente. Probabil că va hotărâi instanța. Interesant acum este că primim acest anunț important din partea primăriei. Eu o să încerc să-l măresc ca să-l pună Bogdan și mai bine pe ecran, dacă poate. Așa. Anunțul ăsta este foarte important, da? Că nu se mai deci primesc cereri, dar nu mai fac contracte. Întrebarea firească care vine de la un cetățean oarecare este, domnule, ce se întâmplă cu locurile de parcare în perioada următoare? Ne interesează pe noi că se ceartă primăria cu prefectura și se judecă pe chestiuni legale? Ce se întâmplă cu cei care le expiră contractul și au un vecin care stă cu mașina în stradă și care află că ăla nu mai are contract și parchează el acolo când ăsta pleacă de acasă. Și multiplicați asta cu mii de cazuri, ce facem? Ajungem să ne dăm în cap. N-ar trebui ca cineva să vină pe lângă acest anunț important să ne explice
în afară de faptul că se primesc cereri, ce se întâmplă practic acum, n-ar trebui să vină un jurist din primărie să ne spună, domne, chiar dacă domnul prefect a atacat în instanță cu argumente, fără argumente, politic sau nu, noi am avut și planul B, pentru că nu poți să lași un serviciu al pentru populație în aer. Nu poți să-l lași. Ți-a fost atacat o hotărâre. Ok, dar trebuie să pui ceva în loc, chiar și pe perioadă determinată. Nu poți să lași lucrurile în aer, așa cum se întâmplă cu foarte multe lucruri de la Consiliul Județean până la ultima primărie din județ, trecând prin primăria Piatra Neamț. Ziceam și eu așa, că ar trebui explicat cetățenilor, nu presei, că presa oricum este pe ultimul loc, pentru un selfie undeva acolo, explicat. Stimați cetățeni, nu vă dați în cap. Pentru că lucrurile se vor petrece așa, legal. Dacă nu se poate asta, măcar să ni se spună, ca să știm cum ne înarmăm. Cam atât am avut de spus, săptămâna patimilor, asta e. Patimi în învățământ, patimi prin parcări, în administrație. Dumnezeu cu mila. Cele bune!